Ce faceți, dragii mei? Am plecat la plimbare cu soția mea Simona, pe care o iubesc mult. Deci, ce să vă vorbesc azi? Să vă vorbesc despre religie, care în curând va avea două mari probleme. Prima problemă, apariția extraterestrilor. Cum explici tu ca preot că Dumnezeu a făcut lumea, dar de fapt mai există și vreo 5-6 rase de extraterestri, reptilieni, acarieni și așa mai departe. A doua problemă este legată de nemurire. Deja a apărut injecția, se spune că e gata injecția care prelungește viața. Deci îți vei lua injecția care prelungește viața, așa cum îți cumperi pâine la magazin. Cum explici tu ca preot că nemurirea nu ți-o mai dă Creatorul, ci o dă medicina? Și să nu credeți că țin partea agnosticilor, dar va fi o problemă. Iar minunea numită religia creștină va avea o problemă. Vom vedea ce se va întâmpla. Voi ce spuneți? Spun asta având în vedere faptul că guvernul american, mai exact Donald Trump, face din ce în ce mai multe dezvăluiri despre extraterestri, iar răpirile unor oameni care până acum erau aiureli se confirmă. Cine răpește? Voi ce spuneți?